Știi ce cred că e cel mai greu la început? Să respingi ideea că nu ești bun pentru ce urmează să faci. Eu am simțit asta când contabilul meu m-a făcut să mă simt prost pentru că puneam prea multe întrebări. Știi momentul ăla când te trezești și îți dai seama că tragi ca bou, dar carul nu e al tău? Sunt Florinel Zon, muncesc și trăiesc în Olanda. Încerc să rup lanțul și să-mi fac firma mea. Nu știu dacă voi reuși, dar știu că nu o să fie ușor. Nu poate să fie așa simplu, că altfel toți eram bogați. Ăsta e un documentar despre dorința unui om de a face bani. M-am gândit că poate te inspiră ceva și pe tine. Am numit această serie Speranța, iar tu ești martorul. Duminică seara mă uitam pe Netflix încercând să nu mă gândesc la săptămâna care vine. Luni dimineața am plecat spre aeroportul din Eindhoven să-mi iau nevasta care vine din țară. Știai că aeroportul ăsta este și aeroport civil și militar? De aici decolează și avioane militare. Mă gândesc când mă întorc să verific din nou cutia poștală, ca să văd dacă mi s-a activat contul. Fără asta nu pot merge mai departe cu afacerea mea. Așteptarea lungă face ca dorința să crească. Goedemorgen. Sorry, my name is Florinel. Spreek du Engels? Yes? I made an account for you. So you receive an email and tomorrow you can use the account. Ăsta este momentul când am reușit în sfârșit, după câteva săptămâni, să primesc această cutie poștală. Și eram foarte bucuros că voi primi cheile și că voi putea merge mai departe, dar fata asta cu care vorbeam acum la telefon a greșit adresa de e-mail când mi-a deschis contul și a trebuit să mai dau iar câteva telefoane să modifice. După încă o săptămână de așteptare, am primit în sfârșit cheile și pot folosi acum adresa și cutia poștală. Am reușit să iau cheia de la cutia poștală. Cutia se află într-un magazin. Uite acolo. Pur și simplu e un dulap, intri în magazin și te duci la cutie, o deschizi și îți iei plicurile sau ce ai tu acolo. După ce m-am eliberat de această grijă, fără să știu ce mă așteaptă, m-am apucat bucuros să-mi amenajez locul unde voi munci. Am început prin a separa camera asta în două pentru a avea atât un spațiu de birou cât și o parte de depozitare. Am hotărât să fac această despărțire cu un dulap care să aibă dublă întrebuințare. Dulapul este atât perete despărțitor cât și arhivă pentru acte și spațiu pentru imprimantă și restul. Apoi, în final, am mers la magazin să cumpăr polistiren să izolez tavanul, dar am ajuns să pun câteva plăci și pe pereți. De la emoții că mă filmează soția, am uitat să iau cărucior. M-am întors înapoi afară să iau cărucior. Anul viitor, în primăvară, poate voi izola complet și să chem pe cineva să dea și cu glet, dar deocamdată, de început, este exact ce aveam nevoie. Cine vrea prea mult, rămâne fără nimic. Acum câteva săptămâni am vrut să folosesc un telefon dual SIM cu două cartele, cea personală și cea de business. Am avut probleme pentru că semnalul nu era bun pe amândouă cartelele și au fost câțiva oameni care m-au sunat pe telefonul de firmă și pur și simplu nu au dat de mine, că nu aveam semnal. M-am gândit atunci dacă pierd bani pentru că un client sună și nu dă de mine. Am mai luat un telefon separat pentru firmă, primul meu Google Pixel. Acum cu cartela pe abonament și rata telefonului, văd că s-a adăugat o cheltuială lunară pentru firmă care scade din buget. Frica de a pierde este mai mare decât bucuria de a câștiga. Înregistrez de la muncă pentru că nu am timp. Trebuie să muncesc foarte mult ca să-mi plătesc facturile. Mi-am făcut firma. Sunt la început și sunt foarte multe lucruri pe care trebuie să le învăț. Contabilul pe care l-am găsit prin intermediul softului de contabilitate MoneyMonk, recomandat de ei, este foarte neglijent. Neglijența îți poate aduce foarte multe prejudicii, pagube, atât în viața personală, cât și în viața de business. Contabilul ăsta nu vrea să-mi răspundă la întrebările mele, ba chiar se enervează când îl întreb câte ceva și spune că el mă ajută. Contabilul ăsta n-am putut să mă înțeleg. A făcut numai prostii, nu m-am înțeles cu el și astăzi am ajuns ca să ne despărțim. Intru din nou pe YouTube și găsesc o fată care se ocupă cu contabilitatea. În videoclipurile ei, după ce urmăresc 2-3 clipuri, văd că explică foarte clar și pe înțelesul omului simplu ca mine. Decid să o întreb dacă vrea să-mi țină și mie contabilitatea și urmează să am o întâlnire telefonică în care să-i explic toată povestea. După această întâlnire, reușesc să o conving pe această fată să-mi țină contabilitatea. Și acum lucrurile s-au așezat pe drumul lor. În ultima perioadă am primit câteva comentarii în care oamenii mi-au spus că videoclipurile se termină prea brusc, că nu se înțelege unde e sfârșitul. Sfârșit!